Salut, prieteni! Dacă inițial acest video ar fi trebuit să fie filmat seara și să vă arate lucrurile frumoase din centrul vechi al Bucureștiului, iată că m-am decis să fac o filmare ziua în care să vă arăt cum arată de fapt centrul vechi din București, întrucât am fost foarte dezamăgit ducându-mă ieri și văzând niște lucruri care efectiv m-au dezgustat și m-au lăsat fără cuvinte. În primul rând, foarte multe baruri și restaurante care sunt închise definitiv, deci nu funcționează. Chiar dacă în filmarea de astăzi o să vedeți multe restaurante închise, asta e datorită programului, pentru că este filmat sâmbătă la ora prânzului. Dar o să vedeți că există foarte multe restaurante abandonate, clădiri abandonate și o atmosferă care, într-adevăr, m-a lăsat fără cuvinte, cum v-am spus. Aș vrea să știu și părerea voastră, poate mă înșel eu sau dacă, de exemplu, v-ați plimbat ziua, întrucât erau foarte mulți turiști prin aceste locuri. Ați mai venit seara să mâncați în această zonă? Aștept comentariile voastre și vă rog să priviți în continuare. Yeah, it's been rendered with a catapult.
Behälter. Ich glaube, wir haben die auch wahrscheinlich. Aceasta este poate singura zonă care a rămas ok, așa cum era și înainte, și porțiunea de pe strada Lipscani. În rest ați văzut și dumneavoastră cam cum arată. Mulțumesc pentru vizionare și nu ezitați să dați un like, să vă înscrieți sau să partajați cu prietenii și evident puteți să-mi lăsați un comentariu. Mulțumesc încă o dată.